Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Data asta jucăm Dead by Daylight, bineînțeles. M-am gândit să fac o serie deoarece am văzut foarte multă susținere la acest joc și am zis de ce nu. Sunt alături de data asta cu un prieten, nu mai sunt singur. Salut! Da? Și hai să dăm un match. De data asta nu o să mai dau cu mouse-ul de masă, cum am făcut la Fortnite, și nu cred că o să mai jucăm Fortnite prea curând. Bun băieți, m-a băgat și pe mine în sfârșit. De data asta am stat mult mai mult. Ok, mi se lăguiește. Și a revenit. De data asta am stat mult mai mult, ceea ce nu e ok. Unde ești, Robert? Sunt la o casă, cum ai spus eu. Vreau ca să vezi ce prieten bun ai. Sunt în uite. camera aia cu basement. Dar ești aproape de mine. Fii atent că repar aici un generator. Unde? În spatele unei case. M-am găsit kilul. Nu, poate l-a adus la mine. Nu știu cum să zic. Eu sper să nu. Așa sper și eu. Mamă. Îl schimb cu banul de asta, știi? Se repară. Ce? Numai că am spart paleta foarte repede, că i-am sărit în față de greșeală, să răzmișem nu de bine să ai. Ia. Aoleu, Odată generatorul vieții mele. Ce joc de căcat, frate. Te felicit. Te felicit, efectiv te felicit. Să vezi ce te felicit eu după, dacă vei lângă mine. Uite generatorul ăsta. Băi, e killer-ul pe aici, Zintero. Uite killer-ul, uite. Bagă, repede. Stai, seringa, am seringă. Gata. Bun. Pui, nu-mi da kill. Ce ești ăsta? Nu! Nu m-a văzut, LOL, nu m-a văzut, ești nebun la cap. Nu m-a văzut, nu vine a crede. Tot pe mine m-a văzut. Mamă, unde e generatorul? Uite-l. Mamă, nu vine să cred. Nu m-a văzut. Tot pe mine m-a găsit. Pe mine nu m-a găsit. Mamă, băi, și eram fix lângă el, nu pot să cred. Bă, și-am știu de ce să-mi pun seringă, frate, pe Medkit. Chiar vreau să zic, bă, să vezi ce prieteni buni sunt în caz de prinde killer-ul, te ridic cu seringa repede. Uite. Să fugi de aici, da? Te rog. Fugi. Că eu repar la generatorul ăsta. Ok? Eu învârt la palete pe domnul. Bun, stai acolo. Hai, cutu. Gata. Bă, altă paletă? Nu mai. Vai, nu mai am palete. Gata, cred că am găsit. Tai cumpărătură, tai. Ciu, fraiere! Băi, poate l-a dus la mine. Eu știu. Bă, îl văd. Bă, killerul cum vine după tine, ești nebun? Ia fi atent aici la killer. Unde? Nu mai văd. Gata, uite, e în stânga la casa asta. Uite-l. Ia, să nu. Of, doamne. Mamă, bă, știi ce-am... Bă, cum erai tu ăla cu drujba și cu... Mamă, stai. Nu mai alerga că faci urme. Fac. Cred că e după bilă ăla. Că mi s-a prins Mamă. vreo 6 secunde asta am prins, știi? Și când am văzut că s-a prins direct, dă-i, vine. Mamă. Dar eu ce? Mi-a părea mereu cum că e pe aproape, știi? Dar erai tu ce fugeai. Mai tare. Ok. Gata. Că vreau să auzi clipe. Știi? Mi-a părea în dreapta că e killerul în apropiere, dar erai tu cu killerul ce vă fugăreați. Erați acolo. Erați bazați acolo. Dacă n-aveam seringă, pe Medkit mă prindea. Te-ai drogat, este? Nu mă, ce prost ești, seringa gen, îți dă kill instant, bine, nu instant. Se duce Medkit-ul, dar gen după 5 secunde... Am înțeles. Vine, fugi, bag! Hai mă, că bine. Ei, poarta aici. Totul sau nimic? Eu m-am dus. Poarta. La care? Unde mă-i poarta? Eu înapoi.
A, tu te-ai dus la... A, te-ai dus în partea aia. A, aici, a doua... Eu mă duceam pe lângă, mă duceam fix în cealaltă parte. A, uite-mă. Stai să las 99 la... dacă vine killerul. Ia uite, hopa, pe ce apăsam? Uite, așa. Haide. Atât. Las așa. Ca să pornește timerul. Dacă vine killerul, na. Nu-i prind după ăștia. Hai, fac scapi și... Sau vrei să scăpăm? Nu, noi. Bă, știi că mai mult îmi pasă de mine, nu? Ești ciort Da, împite. gen... Poate facem și noi ceva. Ce să mai facem? După te Dacă prinde se și... aprinde spine kill-ul, jur că o deschid. Bine, dacă se aprinde atunci fugim. Bine? Îmi zici că eu caut un totem pe aici, vreau să mă fac puncte. Haide. Totem, unde e un totem? Ia să Să vedem. fac zgomot. Am găsit un chest. Ia aici. Mamă, am avut lag. Și mie îmi face lag lumina aia când mă apropie foarte mult de ea. Da? Hai să ieșim, deschide poarta. Haide. Hai Cum că am era găsit să ne un. prindă killerul fix acum? Nu da, nu da, vezi pe sigură că... Mai sincer, zic că dacă... Gata! Ăla e cel mai ușor meci. Jur. M-a prins killerul. Serios? Da. Băi, te felicit, îmi pare rău. Ce pot să zic? Na, asta e. Da, ai vrea tu să mă fi prins killerul. A, nu te-a prins. Ți-ai bătut joc. Ia de mă. Mamă, câte puncte am făcut. A? Ești cu multe puncte. Am făcut multe puncte, ce drept, da. Hai să zic eu de ce ai făcut multe puncte. Ia, explică tu. Am pus Jesly și gen s-a dat tot ori 2. Am Adică înțeles. tu normal ai făcut 11.000 de puncte și fie că ți-a pus 22 de mii. Mhm. Deci nu am putut să fac mare lucru, că m-a alergat ratatul la tot meciul. Nici n-a fost în stare să mă prindă, n-a atunci că nu vedeam, nu știam. Dar am văzut, mă, erați acolo, bazați unul după altul. M-a apucat râsul când l-am văzut că începea să-și scoată drujba, știi, și era după tine. Ești nebun? Da, ți-am zis că mă prind, dar am fost inteligent, m-am rotit în ultima secundă. Bun, băieți, de aici trebuie să așteptăm 1001 de ani. Vedeți aici, 50 de secunde. Ce e asta, că cât durează să se încarce și jocul, să intri? Credeți-mă că e jale. 3-4 minute pe puțin. Da, șmecherii. Hai, că acum ne-a băgat repede, dar ai urât mapa. Da, ne-a băgat repede de data asta. Uite, ne-a dat pe tot aici. Bun, Mamă, dar uite ce bine arată asta. arată, dar nu cred că e chiar așa de simplu. Bă, deci... Nu mine și la rum și la secundă. Hai să căutăm un generator să ne reparăm. Hai pe aici, vino după mine. Facem Vino. co-op, facem co-op, hai. Da, vino după mine. Uite, Mamă, s-a blocat. Nu, killerul, viață dură, viață crudă. Tot pe tine te-am luat. Nu cred. a, ce prost sunt, am crezut că e în spatele meu. Nu, dar Hai ce că- prost am crezut că nu mă vede. Mamă, nu Hai te că cred. vedea. Nu te cred. Fugi, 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 fugi. E bună viața mea. E bună. E... No. Nu te vede, bă, ce naiba. Ioi! Și acum Da, mă bă, las are- aici, a? Mamă. Bă, dar Body ce block. killerul ăsta? Nu, n-am putut să-i fac body block. O, ăla-i, mă. Body block. Dă twiggle, dă twiggle, dă twiggle. Oh, fucking. Pe minima aia. Hai, Bobby, hai. A, nu. E tratat? Uite-ți-vă acolo. Mi-am dat hit. Fugi, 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 fugi. Stai că am săringă. Nu! Nu! Nu te cred. Vin, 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 vin. Nu-l mai, nu-l mai. Stai. Stai la paletă? A, m-a luat. Stai, bă, play, fraieră! Stai! Nu! Stai că mă prinde. Nu. M-a scos. Ăla-i, frate. I-am dat 360. Am fugit instant, nu mă mai interesează. Fac asta, fac asta. Mamă. Nici nu știu ce să fac, am nevoie neapărat. E după tine? Vai, mamă. Stai, pe fraiere, hai! Stai așa. Bă, Ce meci deci intens. E atât de trash killerul ăsta. E al naibii killerul. Stai așa. I-am găsit aici un generator. Ia, repar aici. Oricum o să am nevoie de tine neapărat. M-a pierdut. Nu te cred că m-am îmbârțit după copac și m-a pierdut. Mamă, cred că vă văd. Am văzut în stânga tot.
Da, sunt încolo de hartă. Asta a fost epic, n-am ce zice, dar n-am reparat deloc. Mi-am Eu făcut acum numai mă pun pe sharing reparat. acolo. Ah, Unde? space. Uite, te văd. Unde sunt? Nu te cred. Aud. Fugi, fugi. Pa asta fac. Ăla-i tată. Acolo era generatorul lor. Era. Fac bine! Poate l-a dus la mine, iar îți spun. A venit în spate, prin spate, m-a văzut. Ai, vieți. De acolo. Am mai găsit un generator aici. De-i tată. Băi, cum se face, A mă? crezut pe star fraierul. Mă uit cu șmecherii din ăstea, mă, din vara de 2012, mă. Ma. Fereastră aici. Mamă, nu l-a dus la mine! Te bat! Bă! Unde n-ai bine? L-am pierdut, l-am pierdut, l-am pierdut. A vrut să mă fenteze. Pe un generator. Stai așa că se repară aici un generator. Am găsit un hex. În street. Perfect. Am găsit hex. Ce? Am găsit hex ruin. Am găsit hex ruin. Uite mă, bă, în stânga, uite, îți fac totemul. Uite, ce faci? Killer-ul femeii! Unde e? A, uite-l acolo, în spatele tău. Uci! Hai, pleacă de aici, că sunt eu. Hai, bobiță, hai după mine. Poate Poate chiar te... arata și tu. No, să vezi ce-ți fac. Na, acum mi-a dat, am vrut Am. să-l pentez, am vrut să-l pentez. Gata, te-a Bă. pierdut, te-a pierdut. M-a pierdut un cul. Am văzut acum cum s-a dus, cu viteză s-a dus, ești nebun. Cred că l-am pentat, cred Stai. că l-am pentat, cred că l-am pentat. Ia, Cred că l-am pentat. m-am dus înapoi la generator. Nu, nu l-am pentat, ăsta vine după urme, mă. Băgam ea și nu mai scap de el. Bă, dar de ce mă... De ce mă urmărește doar pe mine? Bă, mi-a trebuit mie să salvez pa... Nu cred că i-am sărit în față, i-am sărit în față, ce-am luat? Ce să-ți fac, frate, aia te-a prins. Ăla, ce să-ți fac, frate? Am trecut, n-am văzut paleta, am trecut de ea, m-am întors să dau space și m-a luat. Am înțeles. Ai, lasă, vin eu și te salvez, stai liniștit. Vin să-mi salvez prietenul. Da, unde te-a pus? În basement și nebunul E. caută în dulapuri acum. Suferință, auzi, suferință plăcută, ok? Nu vezi mai să vezi? Ești nebun acolo, sunt 670% să mă ia și pe mine. Ia uite că îmi dă hit-uri la cât m-a fugărit, are ură pe mine. Deci nu vii să mă salvezi. Păi, ai te-aș Hai că fi vine salvat, altul. dar Vine unul, vine unul. vine Vine killerul. unul să mă salvezi. Ne aștept. Hai. Stai, mă Hai pun că mă aici. salvează fraieră. Stai, sclava mea, vino și salvează-mă. Aia m-a ajutat și pe mine. Aoleu, ăsta mă farmează. Nu Mamă. mi-a dat unhook și a dat ce Mamă, băi, pe coacă. aproape. Snape 2. Bă, vino să mă salvezi de careva. Uite, eu vin. M-a salvat, taci din gură, că tu nu ești prieten bun. Eu din cauza ta am ajuns pe hook. Ce să-ți fac, frate? Meseria. Meseria, a? Da. Du-te, că s-a tot după mine vine. Am decisive, dar... Mamă. Bă, după mine zici, am luat ea de casa. Ai? Am la păcăiere, că Repar aici un generator. am avut lag pentru o secundă și m-am teleportat în spatele lui. Dacă mi se duce decisive și mă prinde, hai, prinde-mă. Ma. Știi că-s mort acum, nu? Dacă nu dau decisive-ul. Va. Bă, te felicit. L-am dat. Ăla-i. Lasă-mă. Te iubește, mă. Să te iei. Te iubește După killerul. mine vine. Te iubește, mă. Doamne, Are ură. ferește, mă. Hai, mă, bobiță, mă. Ia. Come to the papa, boy. Mamă, ce-am crezut că nu-l prind. Come to the papa. Ia A uite. spart paleta. Alta. Unde e altă paletă? Paletă. Unde e altă paletă? Hai, generatorul vieții. Du-te.
Du-te la plimbare. Du-te la plimbare. Dacă ați avea și opinii normal omenesc, cu același mai ține, că e destul de frate, m-a pierdut. Du-te că m-a pierdut. Du-te că m-a pierdut. Te-a pierdut? Poate mă găsește pe mine acum. Ăla-i. Sunt mort, nu mai am decisive. Nu mai am decisive. Perfect. Stai așa. Nu! Ține-i Gata. blochit! Dă-i flashlight! Am murit. Nu te cred. Băi. Îmi pare rău pentru tine. M-ai lăsat în basement. De Ce? ce m-ai lăsat în basement? M-ai lăsat în basement singur. Păi dacă mă duceam, mă lua și pe mine după. Mă lua și pe mine după. Eu m-am sacrificat. Ai, frate, se întâmplă. Mersi. Oricum am făcut 21.000 de puncte, dar totuși. E, ai acum, na. Mamă, l-a prins și pe ăla. Nu e ok. Îmi pare rău pentru el, dar eu îl las. Îmi pare rău. Știu că asta nu e muncă în echipă, dar eu îl las Bă, pentru... practic nu faci nimic ca să vede că ai 30 de ore. Cel mai bun, frate, ce ai, ești nebun? Ia, fede. Aici. Bă, deci cât m-am chinuit meciul ăsta, am dat și Am 35 killerul i-am vieții dat. pe aici, sigur. Deci nu pot să mă duc. Da, n-are niciun rost în viața mea, frate. Cred că mai bine mă duc și mă sinucid. Doamne ajută. Doamne ajută. Îmi pare bine că mă subții. Mamă, Vezi că vine killerul, fraiere. unde mă, că eu nu văd? Dă-i aici. Nu te bă în stânga, ești prost. Să mor de-l văd. Îmi bate inima totuși. Când oamenii ăștia de pe degenatorul? Bă, da, m-am chinuit, i-am dat lui ăsta, deci ăsta m-a urât. Bă, îmi pare rău, bă. Bă, cred că acum ăștia mă înjură de tot neamul, mă. Eu stau și repar generatoare, bă, și îi lasă, îi lasă moară. Păi da, ideea e că el are mai mult, ce părcuri are avut hex, a avut, ești prost. Du-te și iar pe aia de pe jos, ca la pe cealaltă, pe hârlic, bă, ce nab. Stai, mă, așa. Fugi că vine. Viața mea de vagabond! Deci dacă mă salvai pe mine ca să pot să-l mai țin și nu intram în stage Așa. 2. Inimioara mea. Inimioara mea! M-am speriat. Tu nu o să mergi și eu să mergi cu crouch sau ceva în genul. Tu Uite. alergi ca descreeratul. Te-a văzut. M-a văzut. Te-a văzut. Dacă astea sunt manevre utile, eu mă împușc. Taci din gură. Comenta. Și tu mai bine. Exact. Ia-mi sufletul, ia-mi tot ce vrei. Bă, pentru mine tot un câștig este. Bă, mă, știi cât Bă. m-am chinuit? Ai, frate, pentru mine tot un câștig este deoarece am luat o grămadă de puncte. Oricum, bă, dar... Mă las Trebuie să așa. iau nu- neapărat o lanternă. No, deci meciul ăsta nu mă interesează în pun lanternă, că efectiv cred că o să-ți dau niște save-uri de aia de toată frumusețea, știi cum? Da, cum? Spargi tu topurile. Vrei să te mint? Ia, câte puncte am făcut. Amu. Da, super mult am făcut. Ce ai ăștia, bun? Păi bun, cam atât a fost. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și un subscribe și spuneți-mi în comentarii ce jocuri ați mai vrea să vedeți pe acest canal, bineînțeles, și noi ne vom revedea următorul videoclip.